taxiul, bă. Taxiul plătește, bă. Taxiul comun. Aia să baie, nu. Băi, copile! Băi, copile! Na, nu să mă gândesc. Băi! Băi! Faci gândesc, copile! Na! Ești tare, bă! La mama și momentul măsii. Ea mă filmează, nu. Ajungi vedetă, bă! Băi, tu faci și... Lasă așa, că ajungi vedetă. Ajungi vedetă, bă, 30.000 de oameni te uită. Nu se femește. Bărbat. Ia, te dă salut. Bă, uite ce e mea la Bă, Ica! Italiano sto! Italiano sto! O ce volete? Stai bă aici! Ia te dă, Mai să faci ce de unul, da, dar tu cum știi să ne iau? Băi, încă auzi! Bă, vezi că strici bicicleta, bă! Hei! Ia